Asta este cea mai scurtă partidă de șah ever și este documentată a fi așa și deschiderea este prin Queen's Gambit. Și dacă vorbim de Queen's Gambit, vorbim despre serialul Queen's Gambit care a făcut furori pe Netflix, acum, între telespectatoare mai ales. Povestea este una foarte drăguță. Este povestea unei orfane care își descoperă o pasiune prin jocul de șah. Ea fiind foarte introvertită, reușește să se exprime prin acest joc. Reușește să își depășească, practic, condiția și reușește să ajungă campion mondial. A prins foarte bine pe Netflix serialul pentru că este o poveste aspirațională. Este un serial mișto, un serial care vă prinde. Chiar dacă este vorba doar de o jucătoare de șah care pornește din a fi orfană până la a deveni campion mondial la șah, este foarte bine pusă pe ecran această poveste. De ce? Pentru că arată greutățile unei orfane care răzbește prin viață prin acest joc de șah. O poveste complexă, o orfană adoptată, dependentă, într-un context social foarte dificil, adică războiul rece între SUA și Rusia, iar singurul lucru care pătrunde prin această cortină de fier este șahul. Totul culminează, bineînțeles, cu o partidă faimoasă de șah, care este notată și în istorie, că, apropo, serialul este bazat pe fapte reale, în care campionul mondial la șah, Borgov, și pe care îl știți, este notat în istorie ca fiind campion la multiplu campion la șah, este învins de o puștoaică americancă. Geniu și ea. Povestea este foarte bine regizată. Actrița este foarte frumoasă, ne-a plăcut foarte mult aspectul ei, ochii amari și puțin depărtați, dar are o frumusețe rară și frumoasă, cred că asta a și atras. Ea ca actorie nu este wow, dar cu ajutorul regizorului, cu ajutorul imaginii, este foarte bine pusă în valoare. Ce ne-a plăcut foarte mult sunt interioarele din 1960 din Statele Unite, cu tapetul ăla foarte colorat. Cu siguranță fetelor le-a plăcut moda adoptată și foarte corectă din perioada aceea. Mie mi-a plăcut foarte mult povestea și punerea, ecranizarea. Cu alte cuvinte, este un serial mai mult destinat telespectatoarelor, dar cu siguranță prinde și la telespectatori pentru că e actrița asta frumușică, pentru că este o poveste adolescentină de viață, care poate fi o pildă pentru mulți tineri în ziua de astăzi. De referință este faptul că fiecare partidă de șah din acest serial este foarte bine pusă la punct, pentru că au avut consultanți maestri ai șahului internațional, cum ar fi Kasparov, multiplu campion mondial. Este de văzut. Cu siguranță o să vă placă, mai ales vouă fetelor, iar pentru băieți, dacă vreți să vă impresionați gagicile sau soțiile, puneți-le în fața televizorului Netflix Queen's Gambit. 7 episoade. În 8 ore l-ați dipuit. Ne vedem la următoarea critică profană. Până atunci poate mai învăț să joc și un pic de șah.